Hei, salutare prieteni și bine ați venit pe canalul Desene și Colorez lumea copiilor! Astăzi voi desena la sugestia voastră și voi face un mic tutorial despre cum se desenează crenguțele de cireș cu flori de cireș pe ele. După cum puteți vedea, am deja acolo, nu prea se vede că am un creion puțin mai nevizibil, să zic așa. O crenguță de cireș desenată și voi desena, vă voi picta apoi, voi arăta cum o pictez și apoi o să vă desenez fiecare floricică, așa, simplificat, cum o văd eu și cum cred că ar fi cel mai ușor să puteți să învățați să o faceți și voi. Înainte de orice altceva, nu uitați, vă rog, din suflet să apăsați butonașul de like, să-l albăstriți și de asemenea, în caz de n-ați făcut-o deja, share și sau subscribe, plus clopoțelul de notificări, ca să vă notifice YouTube-ul de fiecare dată când postez. De asemenea, dacă sunteți fan pictură, în general, și chestii de genul ăsta artistice, vă anunț că am făcut un nou canal, un canal de pictură, se numește O Pictură pe Zi canalul, unde am început, sau voi începe, depinde când vă uitați acest videoclip, un challenge de pictură. Voi începe pe 1 aprilie 2019 până pe 1 aprilie 2020. Și o să fie un challenge de pictură în care tot ce o să fac o să fie să postez o pictură în fiecare zi. Deci o să postez 365 de picturele pe decursul unui an de zile. Ca să mă dezvolt ca artist și ca să pot să vă învăț și pe voi, pentru că o să fie tutoriale pentru începători, pas cu pas, narate și explicate. O să vă las linkul în descriere și vă aștept pe toți să mă susțineți acolo și să putem ne dezvolta împreună. După cum puteți vedea, mai întâi am făcut floricelele cu un roz super deschis, cu pensula liner cu vârf ascuțit. Am făcut floricica centrală, am mai făcut o floricică medie și câțiva bobocei, doi mai mari, trei mai mici și câteva punctișoare, care sunt niște bobocei super mici. Și vedeți că la floricica noastră le-am făcut o margine dintr-un roz mai închis. Practic, acolo se vede petala pe dedesubt. Este cumva ridicată. Și acum, pur și simplu, trasăm crenguța dinspre stânga, spre dreapta. Și sfatul cel mai important care pot să vi-l dau când pictați crenguțe, copaci și chestii de genul ăsta, este, în afară faptul să subțiați vopseaua, să folosiți mai multă apă ca să puteți să trasați liniuțe subțiri. Asta e un sfat foarte important și să țineți mereu minte. Dacă vreți să trageți liniuțe subțirele, trebuie să fie vopseaua acrilică diluată. Dar mai important decât treaba asta, este să țineți pensula cel puțin de la jumate, să nu o țineți ca pe pix atunci când scrieți. Să o țineți mai dinspre capăt, dinspre coadă. Și vrem să facem treaba asta ca să putem să pierdem cumva controlul, să ne tremure mâna, e fix ce de obicei nu vrem să întâmple când desenăm sau așa, acum vrem. Pentru că tremuratul mâinii face niște crenguțe foarte realistice și foarte, foarte frumoase. Deci trebuie să ținem pensula cât mai de sus. Vedeți, am mai luat acum un roz spre roșu și pun în jumătate la floricele și un pic la baza bobociilor. Și mai trasez tot cu același roz închis spre roșu, așa, niște liniuțe, detalii pe frunze. Să nu uitați să diluați foarte, foarte, nu foarte mult, dar să diluați cât să fie destul de fluidă culoarea acrilică încât să vă permită să puteți trasa liniuțe subțirele. Mai trasăm niște detalii micuțe și pe crenguța noastră. E foarte simplu, vedeți, cam atât. Este foarte simplu de pictat o floricică de cireș pe o crenguță. Și dacă vreți să faceți o crenguță mai mare, pur și simplu repetați treaba asta. Faceți floricele mai multe, puteți face floricica mare cu încă două pe lângă ea. Îmbucățiți-le trei floricele mari, după care încă vă 5, 6, 7 floricele medii, plus mulți bobocei. Și să aibă așa o direcție, să plece dintr-o parte creanga și încă o chestie foarte importantă legată de copăcei și crenguțe. Întotdeauna să fie mai groasă de unde începe, spre tulpină, sau în cazul nostru din stânga să fie mai groasă și să subțieze spre dreapta. Să nu există la un moment dat să fie mai groasă în dreapta decât în stânga, pentru că este ilogic. Și ne-a ieșit o crenguță foarte drăgălașă de cireș. S-a uscat acum stratul, mai retușez un pic liniuțele și este gata. Și vom trece la următorul pas. Facem niște floricele în creion. Și să faceți și voi cu mine, să vă lucrați mâna, pentru că sunt niște floricele foarte frumoase de desenat și ușor în același timp.
Și în caz de n-ați făcut-o deja, vă reamintesc să apăsați butonul de like dacă vă place tutorialul meu, dacă vă place cum desenez, cum pictez, și să nu uitați de canalul meu de pictură, care se numește O Pictură pe Zi, aveți linkul în descriere, unde am început un challenge pe durata la un an de zile să pictez o pictură și să o postez în fiecare zi. Deci vă aștept și acolo să mă susțineți, să învățăm, să pictăm și să ne dezvoltăm spiritul artistic împreună. Așa, prima floricică pe care vreau să vă arăt, am făcut-o cu 5 petale, pur și simplu. În jumătate am făcut niște firicele cu niște rotunjoare, să zic așa, bobițe în jumătate și am pliat un pic petalele spre vârfuri, adică ea încă nu e total desfăcută. Este cam 3 sferturi, încă petalele, vârfurile sunt un pic înspre interior. Și vă arăt în, acum am făcut-o, varianta dintr-o parte. Deci nu este total plată, este nici boboc, este un boboc desfăcut. E simplu de făcut. Vedeți, dacă faceți și voi după mine, pur și simplu, la fel cu un creion pe o, un caiet de schițe pe ceva, veți vedea că o să puteți să faceți fix la fel. Și vedeți, vă arăt, aceea este din față, privirea ce e privită într-o parte. Și puteți face treaba asta care o fac eu acum. Dacă vreți să vă ajutați, faceți mai întâi forma de bază. Vedeți că seamănă cu o jumătate de lămâie, care am făcut-o eu acum și am făcut jumătatea ei și apoi am făcut floricica, pur și simplu. Și este un mod ușor ăsta și eficient. Dacă vreți să desenați, să învățați să desenați, să faceți mai întâi forma simplificată. Exact cum arată acum, așa, ca o parte dintr-o portocală, dintr-o lămâie, ca o jumătate, să zic așa. Aici o să facem niște bulbuleți, niște bobocei. Niște floricele de cireși încă neînflorite și cu o frunzuriță lângă, puteți la fel să-i puneți și pe acestea tot printre floricele și printre crenguțe pe acolo. Și puteți pune și frunzurițe. Eu n-am pus frunzurițe în crenguța mea, exemplu, mai de sus, dar voi puteți pune și frunzurițe. Chiar să-mi spuneți cum v-au ieșit, ați putut, ați învățat niște chestii noi din acest tutorial, v-au ieșit florile de cireș, pentru că chiar cred, sincer, că sunt ușor de făcut. Aici avem iar niște mănunchi, să zic așa, de bobocei, mici, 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 care și pe ei puteți pune undeva prin compoziția dumneavoastră. Acesta este ce am făcut acum, cum s-ar vedea un bulb nedeschis. Pur și simplu un bulb mai mare, dar nedeschis, închis. Aici o să fac următoarea variantă a lui, deschis în proporție de, oricum un pic, s-a deschis un pic, vedeți că nu mai e închis la vârf, e un pic deschis. Aici este mai deschis. Și aici este și mai deschisă. Și n-am mai avut eu loc, dar mai era și varianta total deschisă. Dar este varianta care am făcut-o un pic mai sus. Sper că v-a plăcut acest tutorial, sper că ați putut găsi informații utile în el și ați putut învăța și să vă îmbunătățiți tehnica de desen. Și automat, cum desenul este la baza la orice, inclusiv la pictură, să vă învățați tehnica de pictură. Nu uitați de butonașul de like, share, subscribe dacă v-a plăcut și de asemenea, nu uitați de canalul meu de pictură, cu challenge-ul meu O Pictură pe Zi, canalul cu același nume, O Pictură pe Zi, aveți link-ul în descriere. Vă mulțumesc mult de tot pentru atenție, sper că v-a fost folos tutorialul meu și o să ne revedem și o să ne reauzim în tutorialul viitor. Pa, pa!